Aceasta este voia lui Dumnezeu cu privire la voi. 1 Tesaloniceni 5 cu 18. Cine aduce mulțumiri ca jertfa, acela mă prosovește și celui ce vechează asupra căi lui, voi arăta mântuirea lui Dumnezeu. Psalmul 50 cu 23. Și stăvisesc cu toate limbile tale. Sunt 26 cu 7. Atât ca jertfa lui Dumnezeu, mulțumesc și plinesc zorințele făcute celui preanalt. Sunt 50 cu 14. Cel cu inima mulțumită are un răspuns necurmat. Proverbe 5 cu 5. Cântați cu mulțumiri Domnului, lăudați pe Dumnezeu nostru cu instrumentul meu. Psalmul 147 cu 7. Îți voi aduce o jertfă de mulțumiri și voi chema numele Domnului. Psalmul 116 cu 6. Mulțumiți totdeauna Domnului pentru toate lucrările sale, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus. Efeseni 5 cu 20. Thank you.
pentru darul lui nespus de mare. 2 Corinteni 9:15. Îți voi aduce o jertfă de mulțumire și voi chema numele Domnului. Psalmul 116:17. Negreșit, Evlavia, însoțită de mulțumire. Este mare că știi, 1 Timotei, 6:6. Voi lauda pe Domnul din toată lumea mea. Voi istoresi toate minunile lui. Psalmul 9:1. Cine aduce mulțumiri ca jertfă, acela mă proslăvește și cei ce veghează asupra căii lui, aceluia îi voi arăta mântuirea lui Dumnezeu. Psalmul 50:23. Cel cu inima mulțumită are un ospăț necurmat. Proverbe 15:15.